Ministrul Sănătății Victor Costache a anunțat că din 2020 rezidenții se vor pregăti și în spitalele militare, în spitalele județene mari și în spitalele private. Guvernul a adoptat ordonanța de urgență pentru organizarea și finanțarea rezidențiatului, urgența fiind justificată pentru că examenul a fost foarte mult întârziat și urmează repartizarea medicilor rezidenți la unitățile medicale. Miercuri, purtătorul de cuvânt al guvernului a declarat că a fost adoptată ordonanța de urgență pentru organizarea și finanțarea rezidențiatului. Este justificată urgența pentru că examenul a fost foarte mult întârziat și urmează repartizarea medicilor rezidenți la unitățile medicale. În urma desfășurării examenului, există 2000 de absolvenți care nu au un loc de rezidențiat asigurat și, având în vedere penuria de specialiști, credem că este necesar să asigurăm condițiile pentru ca ei să-și desfășoare rezidențiatul în România și să nu fie nevoie să plece din țară, a menționat purtătorul de cuvânt al guvernului. Acesta a mai declarat că este o soluție așteptată de deschiderea sistemului de organizare a rezidențiatului către spitalele private și alte unități, astfel încât să fie liberalizat accesul absolvenților la rezidențiat și să nu mai fie patronat doar de o parte a sistemului universitar. Acesta a explicat că majorarea salarială nu este suficientă pentru ca medicii să rămână în țară, fiind nevoie și de condiții. Ministrul Sănătății a vorbit despre faptul că în unele centre sunt medici coordonatori de rezidențiat care au între 70 și 140 de rezidenți, ceea ce reduce calitatea formării acestora. Costache a explicat că în străinătate, unde s-a format el, sunt 2 rezidenți la fiecare cadru și a fost un adevărat scandal când s-a trecut de la un rezident la 2, întrucât este nevoie de stabilirea unei relații de mentorat între coordonator și rezidenți. Așadar, din 2020, rezidenții se vor putea pregăti și la Spitalul Județean de Urgență Suceava. Potrivit directorului medical al Spitalului Suceava, Mircea Macovei, unitatea ar avea nevoie de aproximativ 70 de rezidenți, cei mai mulți pentru secția de cardiologie.